Salut și bine v-am regăsit la un nou episod de data asta de Mașina Godzilla. Și eu am făcut câteva nivele. Bine, să vă spun sincer, doar unul, dar e de groază, fraților. Deci, oameni buni, la mine dați sonorul la maxim, dar voi nu auziți. Mamă, ce m-a speriat. Da, și noi suntem, să vă spun poveste. Deci suntem de la armată, ne-a chemat să salvăm niște oameni. Salut! Salut! Așa. Și ne-a chemat cu parașuta, doar că am făcut eu. În rest nu știu, nu prea. Ferească Dumnezeu! Și tu, taxiul tău, ce m-a speriat! Aoleu, aoleu! What? Am omorât mașina. Deci este foarte greu. Nu vi-l recomand. Dar eu că sunt gamer, ceva gen YouTuber, eu am zis să-l încerc. Bine, l-am mai văzut la prietenul meu. Hai să văd unde e punctul. Dacă toți știm că mașina asta pică, uite că pică. Și aici, salut! Hai, pa! Acum, repede, repede, repede. Cum naiba trecem de asta? Asta nu, asta vrem și să vedem. What? Nu știu ce a fost asta. Geam. Mamă, deci să-mi spuneți că auziți cum faci. Să nu spui că auzit. Cred că ăsta a auzit bani. Dar e în fine, putem să fugem din lumea asta. Dar trebuie să vedem și noi care e treaba. Hai să luăm ușor. Data trecută am căzut de rău. 1002. Deci s-a întors camera. Ok. Și la mine se mișcă greu. Bine, mișcarea așa de greu. La mine se mișcă camera. Deci. Hai să sărim. 1, 2, 3 și... Gata, ne. Trebuie să ajungem acolo. Gata. What the fuck? E norat. Ce ne pune să facem? Nu-mi întoarce camera, mă! Ok. Și ce ar trebui să fac? Ok, m-am omorât pentru că nu știu ce trebuie să fac. Am căzut, da? Dă-te mașină! Aoleu. Aoleu. Nu! Godzilla aia mai și râde. Mamă, să vezi când o prind ce fac. Dar râs de mine. Ceva gen... Uite-l pe prostul. Uite-te și tu cum întoarce. Oameni, dacă fac o criză sau altceva, ok? Adică dacă fac infarct sau de ce? Și dacă nu se mai aude nimic, asta înseamnă că a murit. Dar să sperăm că nu vine Godzilla și ne sperie. Nu. Dar când o prind să vezi ce-i fac. Dacă nu o împușc eu, în ochi, în gură. Și plus că ea n-a mai mâncat de mult, deci. Și cred că o mai spăl și pe dinți.
Am ajuns? Am ajuns! Am ajuns! Yeah! Avem ceva, oameni buni. Ia să vedem. Bombă! Avem bombă! Ce? Cred că ne-ai auzit la cât de tare. Ești acolo, arată-te. Vreau să te împușc. Ok, n-a început bine. Ok, să mai încercăm. Nu ne lăsăm. Nu ne... Ei, mă, nu mă mai înțelegi eu cu Godzilla. Așa. Hai, cu multe șanse. 1, 2, 3 și... Da, foarte bine. Deci trebuie să am o idee. Poate trebuie să sar acolo. 3, 2, 1, să trăiască! Deci eu nu știu. Mă gândesc la un plan. M-am speriat. Am crezut că am murit. Bă, de ce naiba să duce frate aia? Dacă mă spuneți acolo, buf, gata, mă spun. Cred că am înțeles. Da, trebuie să... Noroc. Hai, sărim direct. Ua, ce trebuie? Cât peci? Oh, bravo! Oameni buni, am reușit! Hai, prietene! Hai, prietene! Gata! Gata! Vino încoa! Nu fugi! Oameni buni! What the fuck, cât de mare! What the fuck? Nu mă gândeam să fie așa de mare. De ce naiba nu împuși în coadă? S-aude melodia de fugit. Fug? Fug? Vino încoa să-ți trag una. Mamă, cât de mare e! Aoleu. Știi ce? Cred că o să-mi iau bagajele și să fug. Cred că o să-mi iau bagajele și să fug. Da, o să fug. Aoleu, să nu-mi dea una. Să nu-mi dea una. Bă, dar eu de ce nu pot naiba să omor, mă? Oameni, nu cred că dacă aș avea minigun, m-aș împușca. Aoleu, trebuie să mă și grăbesc. Am scăpat de el. Fraiero. Fraiero. Unde ești tu, fraiero? Nu mai văd. Ok, tot ce e bine că am scăpat. Să dea Dumnezeu să mai ieși pe mine cu parașuta. M-am răzgândit. E prietena mea cel. Nu mai vreau să mă urmă. Bă, ce naiba, mă? Am dat de-alea să-mi cadă în cap sau ce? Să-mi cadă în cap? Păi dacă știa mai bine mă omoră.
Da, nu mă gândeam că o să fie așa de mare. Hopa, hopa, hopa. Mamă, ce m-am speriat atunci. Bombă. La cine trebuie bombă? Avem vin. Gata. Gata. Am salvat oamenii. Oameni buni. Iar noi ne revedem data viitoare. Pa, pa.